Bună ziua, sunt Vlad și astăzi o să vă arăt un review la Rich Ferguson. Pachetul o să lăsăm aici. Priviți că aici este un 12 de inimă neagră pentru trucuri. Și pe codul de bare Queen of Hearts 13 de inimă roșie. Pentru tot la fel, pentru trucuri. Și să ne uităm pe spatele pachetului. Vedeți, este un as de romb pe tot pachetul. Vedeți? Aceștia sunt jokerii. Avem 3 jokeri cu multe review-uri pentru trucuri. Și pentru alt truc, toți jokerii, amândoi jokerii au romb, numai acesta are 3 de treflă. Vedeți? Și putem să facem pentru multe trucuri. Și mai avem o reclamă, cred, da. Cu trucuri, cu site-ul, cu multe chestii. La fenuri se descurcă foarte bine. Vedeți? Am uitat să vă spun, asul de inimă neagră este la fel, ca la un bicycle obișnuit. Toate cărțile sunt la fel. Deci, v-am mai zis, la fenul se descurcă super bine. O să fac un fen dublu. Să vedeți. Nu mi-a ieșit cam prea bine, dar